Cât de mult din deciziile tale de azi au fost influențate de ce ai mâncat ieri? Sunt Daniela Cioantă, medic primar medicină de laborator și expert în neurobiologia transformării și spun bun venit la episodul 3 din seria Anatomia transformării. Zeci de ani am crezut că deciziile bune vin dintr-un creier bine antrenat. Însă adevărul este mai complicat și mai interesant. Intestinul nu e doar un tub digestiv, este și al doilea creier, pentru că acolo se găsesc peste 500 de milioane de neuroni proprii și intestinul tău influențează starea emoțională, calitatea deciziilor pe care le iei zilnic și da, ai auzit bine, performanța mentală este susținută de intestin. Ai experiență de 10, 20, 30 de ani, ești pregătit, ai trecut prin multe crize, ai supraviețuit prin etape dificile și totuși uneori iei decizii pe care nu ți le poți explica rațional. Reacționezi disproporționat cu situațiile și nu mai vezi clar oportunitățile. Și poate uneori te trezești obosit fără un motiv evident. Înainte să cauți răspunsul în agenda ta sau la oamenii din echipă, te invit să te uiți în interior. Tu nu ești singur în propriul corp. În intestinul tău trăiesc peste 2 kg de bacterii care trimit permanent semnale la creier printr-o autostradă biologică reprezentată de nervul vag. Atunci când această autostradă e inflamată, creierul primește date greșite. Este ca o lentilă murdară care distorsionează imaginea asupra modului în care vezi lucrurile și asta se răsfrânge asupra modului în care procesezi informațiile, gestionezi stresul. Și concret, asta înseamnă 4 lucruri pe care tu poți să le recunoști imediat. Primul, ceața mentală. Procesezi mai greu, te concentrezi mai greu, pierzi claritatea tocmai când ai cea mai mare nevoie de ea. Al doilea, iei decizii bazate pe frică, anxietate, nu strategic, pentru că nu mai vezi oportunitățile, doar riscurile. Al treilea, iritabilitate inexplicabilă. Lucrurile mici devin surse de conflict și echipa simte asta înainte să o conștientizezi tu. Și al patrulea, reziliență scăzută. Stresul te consumă mai repede și recuperarea durează mai mult. Un intestin inflamat întunecă judecata și transformă un lider informat și rațional într-o persoană care supraviețuiește în loc să conducă. Un studiu publicat în 2024 în revista Nature pe 116 adulți sănătoși și-au propus să răspundă la întrebarea: de ce unii oameni rezistă mai bine la stres în timp ce alții se consumă rapid? Și-au împărțit participanții în 2 grupuri. Unul cu reziliență mare la stres și celălalt cu reziliență mică. Au analizat microbiomul intestinal și activitatea creierului și cercetătorii au observat că reziliența la stres nu e doar o chestiune de caracter sau antrenament mental, ci are o semnătură biologică vizibilă în intestin. Oamenii rezilienți aveau bacterii intestinale orientate spre reducerea inflamației și producerea de energie. Aveau circuite cerebrale mai eficiente pentru controlul stresului și a emoțiilor. În concluzie, gestionarea stresului e puternic influențată de bacteriile din intestin. Cercetătorii unui studiu publicat în Progress in Brain Research au pus cap la cap peste 100 de studii despre legătura despre stres, intestin și creier. Iată ce au observat. Stresul cronic eliberează cortizol, pe care îl cunoaștem deja. Acest cortizol schimbă compoziția bacteriană a intestinului, îi crește permeabilitatea și modifică mișcările intestinale. Iar intestinul răspunde și trimite semnale înapoi la creier prin nervul vag. Concluzia lor a fost următoarea. Axa intestin-creier e bidirecțională. Stresul modifică microbiomul care
la rândul său amplifică stresul, emoțiile și sănătatea mentală. Atunci când trăiești sub presiune și ignori intestinul, ai mai puțină energie, mai multă impulsivitate și mai puțină creativitate. Și asta, din păcate, se întâmplă fix când ai mai mare nevoie de claritate, deoarece creierul nu decide singur. Intestinul votează zilnic. Majoritatea oamenilor, când primesc analize modificate, fie le ignoră, fie se adaptează în jurul problemei. Am văzut pacienți cu diabet care ajustau insulina ca să poată consuma mai multe dulciuri sau carbohidrați. Nu judec, este o strategie de supraviețuire. Dar liderul nu își permite acest lux. Tu nu ești aici pentru supraviețuire. Ești aici pentru performanță. Dacă ai acea burtică sau analize modificate, înseamnă inflamație, înseamnă că microbiomul este dezechilibrat. Și acestea nu rămân doar în intestin, ajung în boardroom, în deciziile tale, în relația cu echipa. Și în acest moment, analizele sau simptomele nu sunt o amenințare, reprezintă o hartă. Când știi ce se întâmplă în interior, treci din poziția de victimă a propriului corp în poziția de CEO al propriei sănătăți. Și aceasta îți oferă un avantaj competitiv real față de liderii care aleg să nu știe. Cum arată concret acest avantaj? Îți spun imediat. Abordarea proactivă a acestor indicatori implică ajustări de alimentație, stil de viață și mindset pentru a crește nivelul de energie, performanța și claritatea deciziilor. Însă, și dacă îți spun pas cu pas ce ai de făcut, îți este greu să treci la acțiune. Am dreptate. În acest punct, eu văd cel puțin două blocaje. Primul este vorba de furtul de energie. Când microbiomul este dezechilibrat, bariera intestinală devine permeabilă. Sistemul imunitar intră în alertă și consumă resurse enorme pentru a gestiona inflamația. Energia aceea care ar trebui să ajungă la creier, la zona de decizie și strategie, e deturnată. Și te trezești obosit fără să știi de ce. Și nu treci la acțiune pentru că orice schimbare necesită un consum suplimentar de energie, iar inflamația ți-a lăsat rezervorul gol. Creierul tău pur și simplu nu mai are buget de energie pentru ceva nou, cât timp procesorul este blocat în modul supraviețuire. Al doilea blocaj este deturnarea decizională. Inflamația intestinală activează amigdala cerebrală, centrul fricii, și inhibă exact zona creierului responsabilă cu strategia pe termen lung. Inflamația scade dopamina și creierul tău intră în modul safe. Acele recompense mari pe termen lung nu te mai motivează, așa că amâni deciziile importante. Te agăți de soluții mici, te ocupi de stingerea incendiilor zilnice, pentru că un creier inflamat nu are lățimea de bandă necesară pentru claritate și creativitate. Astfel, alegi instinctiv confortul imediat și preferi să stai în locul efortului de a schimba ceva. Dacă te gândești că o dietă antiinflamatorie rezolvă problema, parțial ai dreptate. E primul pas și este important. Concret, alimentele care reconstruiesc microbiomul sunt antioxidanții, grăsimile sănătoase, fibrele și colagenul. Antioxidanții din afine, rodie și ceapă roșie hrănesc bacteriile benefice. Fibrele din legume și leguminoase sunt combustibilul lor. Colagenul repară bariera intestinală, iar grăsimile sănătoase din avocado, pește, gras, nuci și semințe reduc inflamația. Și primul lucru de eliminat
sunt carbohidrații rafinați. Și aici mă refer la zahăr și făină albă, pentru că hrănesc exact bacteriile pe care tu vrei să le reduci. La suplimente, probioticele repopulează, L-glutamina repară mucoasa intestinală, omega-3 și magneziul reduc inflamația sistemică, dar dieta și suplimentele singure au o limită, pentru că atunci când sistemul tău nervos rămâne în modul supraviețuire, cortizol continuă să distrugă ceea ce reconstruiești tu prin farfurie. Iar despre asta vorbim la final. Cum resetezi sistemul nervos și trimiți semnale corecte pe axa intestin-creier. Dacă acest episod este valoros pentru tine, lasă-mi un like. Ajută acest mesaj să ajungă și la alți lideri care au nevoie de el. Pentru a nu rata următoarele episoade din seria Anatomia Transformării, abonează-te la canal. Iar dacă ai o întrebare despre provocările tale de sănătate sau o analiză care te îngrijorează, lasă-mi un comentariu, pentru că îmi fac timp să răspund personal. Dacă vrei să mergi mai departe, am creat un ghid despre microbiom. Linkul este în descriere. Dacă vrei să fii CEO-ul propriei sănătăți, trebuie să înveți să citești bordul de comandă. Puneți aceste întrebări și vezi ce îți comunică în acest moment corpul tău. Ce decizie ai amânat săptămâna asta fără să înțelegi de ce? Când ai simțit ultima dată că reacționezi și nu răspunzi? Și unde simți în corp că ceva nu e în regulă chiar acum? Du o mână în acea zonă, inspiră și expiră lung. Expirul mai lung activează sistemul nervos parasimpatic prin nervul vag. Inspiră 4 timpi și expiră 6 sau 8 timpi. Fă asta acum împreună cu mine. Inspiră. 1, 2, 3, 4. Expiră. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ai nevoie să activezi parasimpaticul pentru a reduce stresul și pentru a trimite semnale de siguranță spre intestin. Pentru ca acestea să voteze aliniat cu obiectivele tale. Pe curând!